Bună ziua! Salut! Noi, cei de la Legume Ecomatca, realizăm acest videoclip special pentru noua mea prietenă Lucia Perojuc. Deci am dorit să avem altă abordare a modului în care ne arătăm cum fertilizăm noi solul, noi cei de la Legume Ecomatca. Deci am considerat că ăsta e un subiect sensibil și noi dorim să arătăm live exact cum se face această lucrare. Deci pe această suprafață de 5.000 de metri vor fi incorporați în sol undeva la 150 de tone de gunoi organic, gunoi de taurine. Un gunoi care va fi activ undeva până în 3 ani de zile, după care va trebui să facem o nouă fertilizare de bază. Deci dacă cineva mai are dubii exact cum fertilizăm noi pământul, am vrut să arătăm exact pe față cum se face. Deci în acest mod fertilizăm noi solul. În cursul vegetației plantelor vor mai fi necesare anumite mici corecții când vor apărea carențe de anumite elemente, dar mici corecții. Deci acest gunoi, undeva la 80%-90% din necesarul de hrană al plantelor, este asigurat prin acest gunoi de graj care îl incorporăm în pământ. E greu de înființat o cultură ecologică, trebuie să recunoaștem. Deci încă românii nu sunt conștienți că a mânca sănătos, a mânca ecologic, nu este chiar așa de ieftin. Deci întreținerea unei asemenea culturi costă. De asta și produsele ecologice sunt un pic mai scumpe. Noi nu ne putem lupta cu mari producători care produc legume intensiv fertilizate cu chimicale și scot cantități foarte mari pe metru pătrat. Noi nu putem să realizăm acele cantități, ei au un preț mai accesibil datorită faptului că produc foarte mult. Normal, noi producem undeva poate la un sfert din cantitatea pe care o produc ei, cu cheltuieli mult mai mari ca ei, și este și normal ca prețul produselor ecologice să fie un pic mai mare. Dar e alegerea fiecăruia. Dorești să mănânci sănătos, plătești, pentru că e normal să fie așa, nu? Bine, noi vă salutăm și o să mai urmeze câteva videoclipuri, o să vă facem multe surprize. Noi, cei de la Legume Ecomatca, am dorit să abordăm altfel problema. Deci noi vrem să arătăm exact modul nostru de lucru în alt mod. Bine, la revedere!